Faceți cruci mântuitoare, că e noaptea îngrozitoare, noaptea Sfântului Andrei. Să aprindem luminile! Au fugit strigoii! Fugi, strigoiule! Fugi, strigoiule! Să aplaudăm! Ia că acum e seara și Sfântul Andrei. Eu am chemat la mine la așezătoare. Și de la Bogdanov, ca de la Batâr. Măi, dar trebuie să vină cineva de la noi. Mă tin că legenda trebuie să vină, dar nu știu când. Am chemat și de la Centru de Creații. Uite, aici e deșternut. Dar dă-i să ung cu usturoi. Că să nu vină strigoii. Că zice că noaptea spre Sfântul Andrei trebuie să ungem cu usturoi ușile și geamurile ca să nu intre moroi și strigoii în casă. Dacă intră, fac mare prăpăd. Și noaptea asta se fac numai vrăji. Vrăji de ursăt, de dragoste, de noroc. Hai să vedem ce să facem noi pe parcurs. Să aștept fetele, dar să mă așez o leac. Bună seara, fete! Bună, fete! Hai, treceți încoace frumoase, sunteți, puteți. Măi, eu de 2 ani n-am mai făcut șezătoare la mine. Și așa mi-era de dor de voi. Hai, luați loc, vă așezați acolo. Și auziți, voi sunteți frumoasă. Dar pe unde ați fost anul ăsta și ați făcut? Cantimir am fost, am mai cântat la Cantimir. La Cociulie am fost. La Bucăvai am fost. Și ați luat și vreo oiță de acolo? Am luat. Nu am fost. Vai de mine. Auzi, după atâta laudă, poate cântați și voi ceva frumos aici, să ne ungă la suflet, așa. Mamă, inima mă doare, lasă-mă la șezătoare, la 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 la.
pregătit pe masă ceva de țăsut. La centru de creație trebuia să vină acolo o doamnă. Niște copii, țolicele avem, să mai țăs și niște covoraje. Mai, dar cine se aude acolo? Mă timp că vin la mine să țăs azi. Viorică, ești acasă? Dar noaptea asta unde și eu acasă, aștept toți aici la noi. Am înțeles că aveți o șezătoare frumoasă astă seară. Ne primiți fetele noastre? Da, noi ne-am pregătit. Ia fetele, intrați și de treabă vă apucați. Intrați la masă încetișor și vedeți. Dar cum să-ți coborași așa frumoasă? Apoi iată, mai știți voi oare cum se țese în sat coboare? Cum gătim băteala, cum gătim urzeala? Să vă spun acuși un secret pe ascult. Lâna când se smoală, încet la soare se usucă. Mai toață de bunici ca voi și vopsită mai acolo. Ca să țese covorașa pentru a noastră fete frumoase. Da, bine spuneți, bine spuneți. Și dacă vreți să învățați covorașa, să lucrați, vă poftim, veniți aici, lângă noștri voinici. Vă poftim să învățați covorașa să lucrați. Cine vrea și dorește, în astă seară poate să vadă cum să țese un covoraș micuț, pentru că statiile mare l-am lăsat acasă. Da, frumos, frumos. Frumos, Andrei, frumos. Văd că țăți voi covoraș frumos acolo. Dar eu mai știu că la centru de creație mai știu copiii și-a cânta frumos. Ei sunt așa de bravă, toți au diplome, multe cercuri acolo. Hai de mine. Foaie verde de cicoare, ne primiți așezătoare! Da, da, hai, intrați, intrați, intrați! Bună seara, gazda aleasă! Ne primim la tine în casă, în această zi de sărbătoare, tot aici, la așezătoare. Ne-ai primit și ne-ai poftit, cu cântul am venit. Și după cum ai spus, mata, vom cânta în casa ta. Vom cânta pentru cei mici, care sunt cei mai voinici. Și e tare frumușel, frumușelul mamei.
așezați-vă, hai, așezați-vă cu toți acolo cu miciori, aici țățăsă, aici fetele împletesc, dar fetele cele frumușele la Cimișleanca văd că nu au venit încă. Nu, s-o prăpădit. S-o prăpădit, așa-i? Drumul e greu. Drumul e greu și-i lung, și-i lat. Noi pe voi v-am încântat. Ia fetele astea frumușele să ne cânte și ele ceva. Frumușele și tinerele, da, frumușele și tinerele. Deci acum nu ești locul prost. Ridicați în picioare aici, vreau. Hai veniți în coașe, hai veniți cu covoraș frumos, hai veniți mai aproape, hai veniți în coașe. O, ce fete frumușele, și gătite, și chetite. Hai la noi la șezătoare. Hai,
în ajun de Sfântul Andrei, ies strigoii și moroii. Și dacă intră în casă, vai și amar, iau puterile bărbaților, sporul vitelor, mai dau drumul și la lupi, că și ei îmblăc cu jocul și urlă. Și chiar în noaptea asta să fac vrăji, se dicește de ursit, de dragoste, dar să mai fac și altele mai rele, așa cum vedeți, fetelor. Fetele tale, de asta așa veniți așezătoare. Unele suntem nemăritate și vrem să vedem cum se făceau pe vremuri răjutorile ursit. Apoi e că eu știu unul. Iei un fir de busuioc și îl pui sub piele. Și cine și să-ți noaptea, ea că așa lasă și ursită. Eu așa am făcut. Eu știu altul. Știți că eu fac ciurii cu apă și încând să ascund două scături de ceară. Una ești tu, da, cealaltă e ursută la care te gândești. Și le foiești așa prin apă și dacă ele se unesc, știți că știți împreună. Vă mai spun și eu apă. Este din seara la Sfântul Andrei, cu au cu futiță, de la vară, și numărau 7 pari. Numărau 6 pari, de la 7-lea se leagă, la 7-lea pari se leagă o futiță. Dimineața, când iese să vadă și fel de parul șoales, cum ați fi ursit. Dacă ați fi înalt, slăbuț și mai puțin în podul, ați fi înalt, mândru și mai puțin în neam. Dacă ați fi uleaș unul mai tortușel, mai dodoros, ați fi unul mai plenus, mai mult decât mult în neam. Tu de asta ți-ai ales unul mai neter, da? Și mai înalt, mai frumos. E, cam mi târziu la net. Dar să vă spun și eu. Am auzit de la bunica mea și cred că bunica de la străbunica și vă spun și eu ca bunică. În ajun de Sfântul Andrei, copiii iau făină și împrăștie în cele 4 părți ale lumii. La nord, la sud, la est și la vest. Dar știți de ce? Pentru că pe lângă casă sunt un vină lupii și strigoii. Și mai este o datină. Dacă în casă este cineva bolnav, se aduce icoana Sfântului Andrei și să știți că printr-o minune cel bolnav se însănătoșește. Și de asemenea, această sărbătoare, Sfântul Andrei, este începutul sărbătorilor de iarnă pe care toată lumea le așteaptă cu nerăbdare. Mai ales cine? Copiii le așteaptă. Să fiți sănătoși, să aveți în casă icoana Sfântului Andrei. Iețai! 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 Auzi, Iețai! Și strici fazelul, doha. Ia mi dupate, Iețai, mă duc grăiacă, Iețai! Dar unii te-ai pornit ce la vec archet și... Alții, Iețai, mi-a dat, unii m-am pornit, Iețai! Da ce cu Natalia, Iețai? Ia uite la Natalia, te-a uitat, Iețai! Dar îmi spun, Iețai, că ne ducem azi la concert! Și concert, parcă am zis că la șezătoare, fate, drag. Da mă, ca să acolo, Iețai, dar hobăt, uita, cine te-a vedea? Iată-mă drept, Iețai! E, Doamne! Bă, dacă nu eu te gătesc o ticătură și prăpădete, Iețai, dar ești plamă la mintea asta! Auzi, Iețai! Iețai, ne ducem acțiuni, Iețai! Acolo! Măi băgați de data asta. Iețai, ne ducem la Temislia! Da, și-ți faci? Iețai, ești concert! Of, mai dus tu la Cimislia, ți-am spus că nu merg. Mi-ai dus la festivalul Oaie, Bucălaie, mi-ai purtat toată ziua prin soare
Parcă mi-a părut că nu se ajungeau 2 ori și ne chema pe noi atunci. Eu asta zic că n-are importanță, că eu m-am gândit că măcar un cas mi-a dat, nu mi-a dat cas. Da, garde în cas. Iată, zic că, iată. Auzi, eu noaptea în ajung de Sfântul Andrei, nu mă pornesc nicăiurea. Știi că mă iasă la umbră, duhurile cele rele, a? Unii să ne ducem noi? Băi, da, Dacă te-au strigoi peste noi. Iată că, dar eu nu m-am gândit, iată că chiar e drept, dar eu, iată că dacă ne fură poarta. Dar feța, dar și tu ești fată mare, cât fură poarta. Dar știi, iată că nu-s fată mare, iată că, parcă nu-ți mare dată, iată că, de când mi-a cam mama de. Da, și am uitat. Dar stai să fac o leac de cușit cu o suroi, dacă ieșim la drum, să nu dai strigoi peste noi, Doamne. Asta de că, auzi că trebuie să ne ducem numai decât că ne-au rugat cea mai mare Casa de Cultură de la Timiclia. Dar și să facem? Ne-au rugat să-i facem un cantat de zile mare, asta de sărbătoarea Sfântului Andrei. Iar tu mă bagi în focul nestâs și apoi ce trebuie să fac? E că-i, ia că ne dai din țara asta, ați cânt la instrumentul ăsta. Ia că-l. De unii le mai scoți, când câte data ne le schimbi, de unii n-ai bani ei. Da, zic că-i da ție, ia că ați cânt la instrumentul ăsta, ți gata. Ei, eu la instrument am mai cântat, dar e ca cu ăsta nu știu ce să fac. Hai, ascultă-mă pe mine. Noi trebuie frumos, că-i. Frumos intrăm așa pe scenă, să arătăm niște doamne serioasă. Întâieni tăi cap sus, cheptul înainte, să ținută scenii câlipeata. Asta e frumos, că ca să arată frumos. Asta e frumuțel. E frumuțel, că-i. E că-i, dar să nu păstresc ca la Silimet cu neatarii. Dacă eu ți-am spus și la Silimet la draga mea, în timp concertul ne-am suit și am venit acasă. Dar tu nu. Și-a început, unul o stepluț, altul o stepluț, și-am dat și eu o lecuță și mi-a venit ca roșu pe săptămână acasă. E că nu dă Dumnezeu ce mi trec departe. Așa că bagă de seamă. Hai, într-un ceas bun, e că ne ducem. Asta cap sus, am să scânge masul, să aude ca să ne cheme. Să masul, capul sus, cheptul înainte să începem, ne scăi. Bun? E, ura, ne scăi. Gata. Masul, vă rog. Telespectatori și spectatori frumos! Ală, multă Arabie d'Ocavia să ne pleciți pe nouă două pe ziu, că pe noi ne arată la radio. Dar mă, dumneavoastră să aveți ocazia să ne vedeți pe noi două pe ziu. Deci, doamnelor, domnișoarelor și doamnelor, în fața dumneavoastră, taraful -2. Asta e cinstea la -2 măseli care le-a pierdut Liuda după primul concert. Liuda Maladeț. Liuda Maladeț. Dragi spectatori, nu vă gândiți că noi nu suntem talentați. Noi suntem foarte talentate. Da. Nu avem un talent născut, dar s-a putut. Că din copilărie s-a întâmplat că eu cânt tare bine când m-am suit în copac, cea din ocari, când am cat o trântă, am cat drept în cap în grișul Bieșului. De atunci am un talent tare frumos. Talentul nostru e pus la evidență. Da. Doctorii ne cheamă în fiecare săptămână, trecem radiograma la cap, să vadă cât de tare a crescut talentul nostru. Da. Liuda Maladeț! Stimat oaspet, să fac o prezentare, aceasta este Sveta Coropcă. Nu Coropcă, ca în țără, de câte ori îți spun. Lasă-i că tot e o hodoroabă. Bun.
Sveta, молодец. Sveta, молодец, aplaude pentru Sveta! Deci, doamnelor și domnilor, în fața dumneavoastră, instrumentista, soprana și vocalista Liuda Crackstrâm. Liuda, молодец! Aplauzi, oameni buni! Să vă spun drept, să vă spun că noi ne ducem cu colindatul, cu uratul, cu cântatul, câteodată cu odatul. Dar cu ce să faci? Să ieși din ogada omului cu mâna goală, ha? Și la voi ploha leșit, la noi s-o cremădit. Să cacne, că-i? Dar trebuie să faci și pentru un coniac. E drept, Liuda, молодец! Față de raioanele care ridicat în cap și a apărut talentul, eu studii în domeniu. Drept că male și catuși, dar gândim ca să o iei cu cânti cu amuzară. Liuda, молодец! Liuda, aplaude! Deci, dragi noștri oaspeți, avem un repertoriu foarte bogat. Și nu vă gândiți că noi nu suntem femei văzute. Bună oară! Unde am fost noi? Am fost la un la un festival. Da, festival de ăsta, la Briceni, după Hotară. Da. La festivalul Zalataia Cortoșca. Da. Unde ne-am învrednicit de premiu mare. Da, că-i ca la arăt? Arată, Liuda. E, da, că i-am uitat că le-ai crăpat medalii în autobuz, că era în cap. A fost un secșor de cartofi, dar e drum cam la lungă. Liuda, молодец! Dragi oaspeți, astăzi, la această sărbătoare, o să ne străduim, să ne sărbătorim împreună sărbătoarea sărbătorilor cu aceste două sărbători în fața dumneavoastră de sărbătoarea Sfântului Andreie. Bravo! Liuda, молодец! Liuda, молодец! Ca să încep a cânta la dioară, dar n-am mă tem tare, că dacă mă vede vot gros, mă anem deodată în lăutare lui. Dar ce trebuie că-i în lăutare? De că ăștia-s bătrâni, că-i. Te duci că-i în taraful ăsta lui Advahov, că-i că tinerii bată, să-i bată frumos ca nici cartinte. Da? Auzi, dar cum eu aici am și cântat la instrumente, toată ziua. Dar lasă. Hai, că-i, hai. Deci, oameni buni, ațineți-vă. Cât te-ai iubit, Paraschivo, ți-am spus-o de 1000 de ori și drept dovadă ți-am dat grămadă 3 basculante de flori. Bravo! Aplaude pentru Sveta! Sveta, молодец! Din că începem noi cu repertoriul bogat, frumos. Deci, începem cu repertoriul. Cântec! Liuda, opriți. Noi avem cânti de sărbătoare, de cântat, de cântat, de dansat, cântat, dansat, cântat. Deci începem. Cântec! Cuvintele populare, muzica populară, versurile populare cântăm noi la popor. Moldovanul asta este la nimic, nu se gândește. Tumba, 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 tumba. Știe numai a munci, dar nu știe a trăi. Tumba, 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 tumba. Mintea moldovanului e ca cârlanului. Tumba, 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 tumba. Te-ți-l fură și-l jupoaie, dar el tașe ca o oaie, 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 oaie. Oaie! Te-ți-l fură și-l jupoaie, dar el tașe ca o oaie, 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 oaie! Liuda, молодец! Cântec! La vremuri bune, muzica vremurilor bune, cântăm noi de ghinile și-au trăim. Zile
zile trec pe rând, trec pe rând, trec pe rând, compensații așteptând, așteptând, așteptând. Și chiar dacă le primim, până în sat le cheltuim, până în sat le cheltuim, până în sat le cheltuim. Să viet lumină, telefon, apăcați cu noi săpon și plătim și internetul, de produse bani dăm netul. Da, maladies! Iată aplauz! Cântec! Tijele! Muzica jăloasă! Cuvintele jăloase! Cântăm noi cu jele și cu figuri. Adunați, adunați, pungelele scuturați, of, gologani, gologani, nu vă par rău de bani, doar așa, doar așa, vom salva cultura, da, nu jăliți, nu jăliți, Pentru club bani grămădiți. doar așa, doar așa, of, vom salva noi clubul, da, of, nu jăliți, nu jăliți, pentru club bani grămădiți, Grămădiți, oameni buni! grămădiți. Iuda, maladies! Cânte de boală, muzica infectaților, cuvintele bolnavilor, cântăm noi două vaccinate. Fuicică, foi de grâie, să-ți dohnești o pandemie, că ea iar vrea să vie, când vine tare să plâng, ne-ai mâncat 2 ani la rând, de hram Crăciun n-a știut, vremuri bune au apărut. Iuda, maladies! Dragi copii, avem în repertoriu și pentru voi ceva frumos, da? Cântec, cuvintele copiilor, muzica copiilor. Cântăm noi la voi copilași. Iată vine pe cărare, vine, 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 Moș Crăciun acel sfătos, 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 și ne aduce în spinare viitorul cel frumos, frumos, frumos. Moș Crăciune, când ne vide prin câmpii, nu vrem nuci, nici bomboane, adă lemni la copii, lemni, lemni la copii. Iuda, maladies! Cântec de sărbătoare, muzica cântată la sărbătoare, cuvintele de sărbătoare, cântăm noi 2 sărbători. În ajun de sărbătoare, peșine să-l vrăjesc oare, mințele să le șișesc și să mă căsătoresc, măi. Faceți în drum și cărare, ram, diri, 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 da, că eu încă-s fată mare, ram, diri, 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 da, și acasă eu nu mă
aceasta parcă-am terminat. Să sperăm că nu v-ați supărat. Azi cât tineri noi suntem, de viață ne bucurăm, orice greu noi vesel înfruntăm. Azi cât tineri noi suntem, de viață ne bucurăm, orice greu noi vesel înfruntăm. Dacă nu vă place, n-avem ce vă face, trai sta-n spate și-am plecat. Dacă nu vă vine, rămâneți copii, dar nigeamnă și-am plecat. Dacă nu vă place, eu n-am ce vă face, trai sta-n spate și-am plecat. Echipajul are mare supărare, dacă nu i-a pautat. Cu speranță pe toate le-am zis, cu speranță că greul va trece, și-om chema rațiunea la bis. După o vreme amorfă și rece, după o vreme amorfă și rece. Dragi spectatori, ați avut onoarea Iuda și Sveta, taraful -2. Iuda, bravo! Sveta, aplauze! N-ar cunosc pe cealaltă, fata e cunoscută. Da, are frumos, dar să mai vedem, poate mai vine cineva la noi la șezătoare. Bună seara! Dacă la Bogdana porniți la șezătoare. Prinim, prinim! Cum să nu poate, da? Poate, hai, intrați, intrați! Încă o dată bună seara la toți, așa frumoase veselii încă n-am văzut de mult. Dați, în primul rând, spunem bună seara la toți și să-i mulțumim doamna Ana și la tot colectivul care s-au plecat într-așa sărbătoare. Așa, sărbătoare mare, că de mult n-am văzut așa ceva. Bravo! Noi venim la Bogdanul Căleche. Țara noastră este multinațională. La noi trece scopul Ucrainei. Eu sunt moldovan, mai sunt acolo lepțic. Și azi vă cântăm niște pieci în limba ucraineană și mulțumim! Ай,
Следующая композиция будет, на спорт персест. Песня в этой песне будет все только о любви. О двух очень молодых девочка и мальчика, которые клялись всегда в любви. Dacă la noi, la șezătoare, e multinațională, da? Am înțeles că... Ați facem la altă șezătoare. Nu, mai la altă șezătoare. Domnul, la altă șezătoare. Dacă e multinațional, am auzit că avem și refugiați la noi. Vor să ne cânte și ei ceva, să ne încânte, să participe la șezătoarea noastră, îi primim, nu?
Fetele, prinim? Prinim. Da. Красивые, красивые.
cânta, să ne mai încălzăm o leac și șoruțele, că au venit dansatori la noi, să ne încălzăm o leac.